Bună ziua, toată lumea! Eu mă numesc Vlad, aici, lângă Pinguinul Drăguț, canalul lui. Îl cheamă Radu. Salut! Și acum o să facem un game. O să mișcăm ceva. Stai să caut mapa. Da? Nu cred că e asta. Stai un pic. Să lăsați un like, să vă abonați la canal. Și la Radu. Asta. Aici am făcut înainte. Ăla sunt cosa ta? Asta. Eu acasă. Poate cum ți-ai pus? Nu, trebuie să dau tipul. Dau TP? Opa. Mor. Am murit. Bă, ești pe mine, acum ne-a pierdut așa. După un moment publicitar. Bun, am revenit după un scurt moment publicitar. Da, am murit și hai să vedem ce să mai facem. Bă, eu mi-am dat acoperișul să mă trec în PU și să-mi fac... Bă, eu am greșit asta acolo? Când am făcut asta? Nu am observat niciun. Bun, aici, nu știu ce face ăsta. A, face lemn. Aia, mă duc și eu, cred că acum sus. Suntem unul dacă vă gândiți că de ce s-au avut. Da. Așa. Și cam destul să-mi fac un acoperiș. Să-mi fac acoperiș sau să mi-o las pătrată? Puneți în comentarii. Încă nu știu ce fac acoperișul ăsta. Nu-mi place pe textură, că se vede altcumva și nu prea-mi place. Se vede mai ciudat. Nu-mi place Minecraft-ul normal. Spuneți în comentarii dacă vreți textură sau nu. E bun. Ei, what? Am făcut? O să-mi iau... Cum să punem nume la mapă? Mă să gânde. Și eu mă gândeam astăzi. Cum să punem nume la mapă? Cu o săptămână, cred, dar nu prea am făcut pe ea. Că am spus să-mi fac un canal de YouTube și el avea de mult și... O săptămână. Hai o săptămână. Bă, nu știu. Ce directul murit. Bă, ce le până la mine? Să fac o bine. Nu știu unde să găsesc nici să-mi fac. Eroare, nu? Să facem video. Nu, mă gândesc. Uite, eu am gândit. Stai că nu te văd. Eu fac asta la aia. Să tragem să le facem. Dar nu mai știu. Da, uite, să tragem pe mine. Nu iau. Nu mor. Nu pot. Dar nu pot. Nu, dar... Cine, bă? Eu dat tac. Pe aici, mă? Aici, mă? Bă, dar este o problemă. N-am lopată. De asta că-mi fac aici un crafting rapid. Că pot eu de rapid. Am făcut de rapid. Fac. Așa.
Și o lopată. Acoperitul acasă. O lopată, o lopată, o lopată. Mă omoară iar un sculet. Poți să te rog, te rog? Ce să zici? Ce la faie de piscolete? Da, dacă... Adică nu să înjurăm niciodată pe canalul noastră, puteți să spunem. De ce nu ți-ai spus de pinguini? Cum îi face, adică dacă vreți să schimbi skin-ul, bă, și mi-am băgat din greșeală mâncarea a, da, e bine. Scuzați-mă, e o pauză publicitară. Așa, am venit înapoi, am avut o problemă la telefon. Și scuzați-mă că vorbesc un pic pe nas. Da, așa să apară pe canalul meu vlogul să fiți de acolo. La vară să pun multe vloguri, dar foarte, foarte... Nu chiar foarte. O să pun vloguri. Măcar dacă o să meargă seria asta de game. N-am gati, că prietenam. O să fac un vlog și o să vedeți și voi de Bianca. Este din Spania, dar ea vine vara. În România, aici la noi. Hai, am văzut. Cred că e vită. La Glen. Cum ai urcat? Să nu scapi cumva cu un jurător. Cine nu știe să oprească ploaia, scrieți așa. Time. Adică... Nu. Cum? Trage. Cum? Ia mă, să se opresc ploaia, mă. Ți-ai văzut puzzle-ul? Ia mă, am uitat cum să scrie. Îmi cer scuze. Deci nu scrieți așa. Uitați. Să scrieți. Cum să zic? Slash. T-O-G-G-L-E D-O-W-N-F-A-L-L. Da. Pam, pam, pam. Nu știu ce să nu faceți curte, să nu faceți. Hai, ce o să fie și Phantom, o să fie și Artea, dacă nu știu, o să fac multe. O să facem de alea subțire. Avem 32. Vorbește și tu, mă, Radule, cu dinții tăi strâni. Nu știu.
Ia spune cât să ai Vlade. Ce trebuie? Cine registrile? Cât ai? Hai. Oh, e bă, frate meu. Uite, nu, frate meu. Ce e cu... Ce? Nu pot să-i dau sticlă să mânci pe ăsta? Nu. Dar nici, de cine pare? Uite. Frate meu. De ce apare freza aici? Are nu. Oh, m-am umplit, bă, e bine. Doamne, asta e frăția mea. Pentru că sunt deci acum știu. Radule, dăm frate. Aici apăpăm. N-ai mâncat? Bă, da. Da, facem o firmă de vaci, dar nu mai sunt. Nu, eu vreau să fac ceva de făcut. Stai, mă, că Nu fac trage nimeni, dar nu. o să fac aici, aici așa lângă casă un cafe, să mă duc până în casă. Hai să facem de asta. Bă, da. Deci eu asta nu, că mai am viațe. Când dat acoperișul, terminăm episodul că... terminăm. Și am revenit. Am revenit scurt moment, de fapt nu scurt mai mult. Am făcut chestiile astea până acum. Nimic. Important. Am terminat acoperișul la casă. Am făcut eu asta. Am pățit nu știu ce cu filmarea la Radu și mie. Mi s-a oprit. Am pus pe pază și am revenit acum. Am făcut asta fără să observam că mi s-a oprit. Și acum să terminăm. Acum încheiem episodul. Am filmat destul. Bun. Asta a fost cu episodul de astăzi. Eu am fost Vlad Am părat. și ne vedem data viitoare.